Acum merge, nu că filmează acum, vezi, uite cum se schimbă numerele. Da, da, filmează. n-are nici asta. Trebuie să facem așa. Încep. Dacă costum 2 zile, te înveți. Îl lăsăm 3 luni de zile să-și plătească chiria, deci ai profesionist. se duce acolo și învață pe toată lumea. Să pricepe ce zici? Aici cum se taie? Ei, bă, încă până te obișnuiești tu să... Trebuie să nu zici. De nu te iau florile numai. Hai, păpădia. Aici să le Ia aici. uite. La coastă. Te-ai face ca prin șnur. Dacă îl ții aici vreo 3 luni de zile, cred că îi scade. Trebuie și din braț. Uite, ia uite. Ia uite-l. Ia uite-l. Să vă dea norocul peste voi. Așa. Da. Când eram copii, ziceam, închide ochii și deschide gura și sufla în gură. Exact. Exact, tot fufuletele ăla. Ți-aduți aminte? Da, păi, dar câte nu făceam pe câmp, ce să facem și noi, nu? De atunci. Câte zile lumea să dea un pic de apă. Rumbăți peste coadă, hă? Așa. Apasă pe ăla. Bravo. Foarte bine, bravo. Oh, că deja începe, ți-a zis. Nu durează Bravo. o lună și deja e profesionist. Profesionist să faci, așa? Da, Știi, eu trebuie să fac cu dreptul înainte, că eu stângaci. nu contează, dar... Am încercat cu stângul și nu merge. Nu-l Fă simt. cu dreptul, fă cu dreptul. Asta sub... Și nu-l simt cu dreptul, amin cu stângul. Trebuie să fiu așa. Na bun, da? Nu-i dai voie să intre mult coasta. Ia uite-te la Iuliana. Ia uite-te la Iuliana. Bravo. Thank you, Iuliana.